Raimond Pricopie, prim-ministrul învățământului, a postat pe pagina sa oficială de Facebook ca răspuns la ceea ce s-a vehiculat în presă cu privire la ordonanța de urgență că nicăieri în România nu se va permite admiterea la facultate fără diploma de bacalaureat. De asemenea, Mihai Timian, prorector la Universitatea Ștefan cel Mare, a explicat că realitatea cu privire la ordonanța de urgență a fost deformată, deoarece nu este vorba despre a intra la facultate fără diploma de bacalaureat, așa cum s-a vehiculat. Mai multe informații ne oferă chiar acesta în materialul următor. Și momentan, cel puțin la Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava, nu se organizează o astfel de admitere. Sigur că există universități, în special cele private, care abia au așteptat acest ordin și au dat deja drumul la înscrieri. Dar, ce să spun, mai întâi, sigur că există o deformare a realității, da? Pe de altă parte, oamenii care o deformează au parțial dreptate. Și eu o să încerc să explic acest aparent paradox. Este deformarea realității pentru că nu este vorba de a face o facultate fără bacalaureat. Este vorba de a face anumite cursuri care poate îți folosesc și în pregătirea pentru bacalaureat. În momentul în care obții diploma de bacalaureat, unele din cursurile efectuate pot fi echivalate de către universitatea în care ți-ai desfășurat activitatea sau de către o altă universitate. Noi, odată cu sistemul Bologna, am trecut la un sistem pe care poate nu-l conștientizăm. Sistemul de credit transferabil. Deci, în principiu, eu pot să mă duc la orice universitate, să fac un curs de 3 credite, după care să vin la o universitate aceasta sau la alta și să spun, am făcut acest curs, aceasta este programa, vă rog să-mi echivalați creditele efectuate. Atât timp cât universitatea este acreditată sau autorizată pentru creditele respective, sigur, pot fi transferabile. Deci, sistemul Bologna a însemnat și acest sistem de credit transferabil. Noi îl folosim în cadrul studiilor efectuate în programele Erasmus. Altfel, oamenii vin de acolo și noi trebuie să-i examinăm din nou. Nu. Pe baza acestui sistem de credit transferabile, cele 3-4 cursuri efectuate acolo sunt echivalate în cadrul universității gazdă. Similar și aici, dacă respectivul cursant a satisfăcut cerințele cursului respectiv și a luat o notă de promovare a cursului, atunci credite respective pot fi transferabile în cadrul unui program de studii. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu este vorba de o facultate. Mai mult decât atât, persoanele care aleg să urmeze un curs desfășurat în cadrul universitar nu vor avea calitatea de student la finalul studiilor, cursanții primind doar o diplomă de certificare a calificării profesionale, nu una de licență.